De multe ori primesc întrebări, unde e biserica satanistă, cum am organizat evenimentul Mesa Neagră, cum se aprindeau lumânările singure și altele. Am hotărât să fac un video și să dau careva explicații. Biserica satanistă Demonul Turbat e în Chișinău, e o locație abandonată, care după mai multe zile de muncă am adus-o la stare normală. Am găsit proprietarul, i-am spus că vrem să facem niște filmări acolo, la care el a spus, faceți. Am curățat pereții și podeaua, am cosit iarba mare, am rupt crengile care încurcau accesul spre locație, am desenat demonii pe pereți și simbolurile sataniste, jos o stea mare neagră și am acoperit ferestrele și ușile cu o peliculă groasă neagră. Cu copiii mei acasă am desenat un vitraliu pentru ca să-l pun la ușa unde vor sta spectatorii și care va lumina puțin localul ca să nu se împiedice. Iar scena va fi întunecată. Am făcut totul întunecat și cu lumina din vitraliu era excelent. Se puteau petrece ritualuri, chiar și ziua. Spectatorilor le-am adus două fotolii și un pat moale, aruncate de cineva, dar care erau încă în stare foarte bună. Tot confortul pentru spectatori. Ar fi stat ca regii în fotolii. Doar că scurtă mi-a fost bucuria. Peste câteva zile, niște elevi de la liceul Berezovski au vandalizat și au stricat totul. Au scris pe pereți cuvinte urâte, așa, la nivelul lor de educație. Au dat foc patului și fotoliului. În primele zile eram extraordinar de nervat. Vroiam să merg chiar și la liceu să-i bat. Să mă răzbun. Dar m-am reținut și cred că am făcut bine. Liniștit, am rus toate cuvintele urâte, am desenat din nou alte simboluri. Spre mirarea mea, nu mi-a luat mult timp. Ușile și ferestrele nu le-am acoperit din nou, dar am hotărât să fac evenimentul mai târziu, în toamnă, când se întunică mai devreme. De asta evenimentul Mesa Neagră s-a amânat de mai multe ori, dar până atunci urma să mă pregătesc cu celelalte detalii. Multe detalii pentru ca show-ul să fie frumos erau pregătite, pentru că mă pregăteam pentru a face acest show la concursul național Eurovision. Pentru acest concurs era pregătită o masă rotundă, care de sub avea două leghene. Unul era pentru apă caldă, altul era cu gheață carbonică. Când apăsam butonul Sharp din Biblie, despre butoanele din Biblie vă spun puțin mai târziu, atunci pornea un motoraș care vărsa apă caldă peste gheața carbonică și un ventilator trimitea acest fum prin gura unui craniu de pe masa rotundă. L-am testat, funcționa extraordinar. Era cel mai spectaculos și frumos efect din tot show-ul. Fumul greu se așeza și era luminat de dedesubt de lențile roșii de LED-uri. Rămâneau doar lumânările mai sus de fum. Lențile LED și lumânările se aprindeau de asemenea la comandă, butonul steluță din Biblie, dar desigur și direct din aplicație, care era făcută special pentru acest show. Pentru Eurovision mai erau prevăzute și alte efecte, de exemplu o carte care aprindea o flacără la sfârșitul citirii cuvintelor magice. Cum se face așa o carte arzătoare, găsiți lecții pe YouTube câte doriți. Mai era prevăzut un efect de aruncare a unui praf care se aprindea în aer, dar acesta este un secret, împreună cu alte efecte, le-ar fi fost foarte interesant spectatorilor. Desigur, dacă nu mă excludeau din concurs. Mi-au exclus piesa pentru că ar fi ofensat sentimentele cuiva. Ale cui? Nu știu. Căci în cântec nu se spune direct cui este adresat cântecul. Și foarte bizară această lege de a nu ofensa sentimentele cuiva. Se bate cap în cap cu altă lege care spune că ai tot dreptul să-ți spui părerea. Patriarhul Vitalicus chiar are o vorbă bună despre ofensarea sentimentelor. Dacă cineva râde de religia ta, alege o religie mai puțin ridicolă. Sau vină o religie satanistă și vei râde și tu de alții. Despre toată această istorie cu Eurovisionul, care nu a mai ajuns la un bun sfârșit, citiți pe site-ul grupului Atei din Moldova. Pregătirea pentru Eurovision a luat mai mult timp investit. Păcat că au privat spectatorul de un show extraordinar. Cum spunea un analist al pieselor din Rusia, multe țări așteaptă așa un troll pentru Eurovision. E ceva deosebit. El e cel mai tare față de toți cei care au rămas în concurs. Dar să ne întoarcem la evenimentul Mesa Neagră. Mult timp a luat pregătirea show-ului de lumini. Pentru acest show am testat mai multe aplicații pentru lumini, aplicații cu protocolul DMX. M-am oprit, cred că, la cea mai bună versiune gratuită, QLC+.
nu la ultima versiune, ci la versiunea 4. Versiunea 5 are un show 3D integrat, dar are glucuri și mi-a luat timp să înțeleg asta. Deci fiecare cântec, replică, nima, adică amen, își are efectul său în lumini. QLC e condusă de o aplicație principală din computer, ce conduce muzica, fumul și toate celelalte. QLC primește semnalul prin localhost, cel are integrat, dar îl primește prin WebSocket. Asta a fost o problemă. Tot ce trebuie să faceți e să schimbați lista fișierului INI și denumirea cântecului. Aplicația la început am conceput-o ca una simplă și am hotărât să o fac rapid în constructul HiAsam. Pe parcurs apăreau tot felul de probleme fără rezolvare. De exemplu, trimiteai semnalul UDP ca să aprindă lumânările. 4 se aprindeau, una nu se aprindea. Mai trimiteai o dată, 2 nu se aprindeau. Până a ajuns la mine că protocolul UDP e făcut așa că nu-ți dă nicio siguranță. Semnalul se poate pierde pe drum fără a da de știre și nu ajutau nici rugăciunile către iad, nici suduielile de Hristos. Până la urmă am înțeles care e problema. Am dublat semnalele UDP la trimitere, totul mergea excelent. Fiecare lumânare și fiecare lentă de LED avea butonul său. Aplicația am făcut-o open source, dacă cineva vrea să o perfecționeze, puteți downloada din linkurile din descriere. O altă problemă a fost cartela audio, care nu poate transmite în același timp și semnalul audio și semnalul DMX. De la același computer este imposibil să le pui pe amândouă, audio și DMX, chiar și prin cartela USB separată. De aceea a fost nevoie de un alt notebook, dar și de modificări în aplicație. De exemplu, cum să transmit semnalul WebSocket de la un PC la alt PC prin HiAsam. Asta am reușit să fac doar prin Node.js. Modulile și scriptul de asemenea le fac open source și le încarc pe server. HiAsam este destul de limitată în componente, de aceea n-am putut realiza prin ea transformările UDP în WebSocket de care are nevoie QLC+. Deci am găsit soluția. Totul era pregătit, totul era testat. Chiar am fost cu luminile la biserică și le-am testat acolo. Am corectat poziționarea capurilor DMX fix după pereții bisericii. Am trimis invitații personale cu parole grupului Sfântul Sinod și altor membri ai cultului. Doar invitații ce acceptau evenimentul puteau vedea unde este locația și ora evenimentului. A venit ziua evenimentului. M-am sculat la ora 5 și am mers la Biserica Satanistă. Ajuns la Biserica Satanistă, am observat că toți cutileții aduși de mine pentru a fi scaune pentru spectatori au fost scoși din biserică și aranjați frumos, departe, tocmai la drum. Cineva se pregătea să ia acasă. Plină țara asta de hoți! Cum mai sfârc chiar piatra din biserică? Mare păcat! Mi-a luat câteva ore să aduc cotileții înapoi în biserică, ca spectatorii să aibă scaune și să refac altarul care era făcut din pietre. Principala problemă a bisericii era că nu aveam acces la electricitate și pentru asta din timp am procurat un generator de electricitate de 3 kW. Unul rusesc, ieftin, dar care are o stabilitate electrică foarte bună și lucrează extraordinar. Cel mai mult mă temeam că sunetul generatorului îmi va încurca la ritual. De aceea l-am dus departe, într-o râpă, alături de biserică și l-am acoperit acolo cu o plapumă pregătită din timp. Cred că asta nu mai trebuia de făcut, sunetul oricum a fost excepțional, puteți vedea chiar în ritual, curat ca cristalul. Satmo, lete, stena, dote, truta, toam. Am pus vitraliu, am pus crucea cu păpușa blestematului Igor Dodon, am pus luminile, am pus boxele pentru sunet. Boxele pentru sunet erau prevăzute să stea în spatele meu, căci în aplicație era buton stereo. În orice moment puteam apăsa un buton din Biblie sau de pe cruce care făcea acest efect stereo. Un pic în dreapta, un pic în stânga, în ritmul muzicii. Este un buton tap care se activează la a patra apăsare. Ajuns la biserică m-am gândit că boxele se privesc urât în spatele meu. Nu e de ajuns spațiu, mai bine să stea în spatele spectatorului. Asta a fost o mare greșeală. Efectul stereo era foarte rău perceput de spectatori, căci stând lângă boxe, fiecare dintre spectatori auzea mai mult o singură boxă. Ca să le auzi pe amândouă, trebuia să fie fix în centru între ele sau departe de ele. Deci pentru spectatori, muzica a fost cu efect de
mai tare, mai încet. Nici de cum nu era efect stereo. A doua greșeală e că am încurcat capurile luminilor. Am pus mai întâi capul 2, apoi capul 1. Deci, un metru diferență era destul de mult ca să nu fie totul perfect. Asta se poate de observat și din show. Vedeți, această lumină trebuia să fie fix pe centru. Credeam că am greșit programarea capurilor și am încercat să reprogramez poziția capurilor de lumini. Dar din 60 de poziționări, una am scăpat-o și asta a avut un rol crucial. Capul 2, care îmi lumina fața, spre final mereu se mișca într-o parte și fața devenea neluminată. Mare noroc am avut de un operator profesionist, Sergiu, care chiar în timpul filmării a schimbat diafragma camerelor în așa fel că atunci când sunt luminat să fiu bine arătat într-o cameră, iar atunci când nu sunt luminat să pot schimba video din altă cameră. Asta m-a salvat foarte mult și îi mulțumesc lui Sergiu pentru asta. Și cea mai mare greșeală, că nu a funcționat fumul. Înainte de a porni show-ul, am turnat apă fierbinte, nu caldă. Fierbinte. M-am lăcomit la mai mare, dar n-a fost de fel. Apa fierbinte a topit tuburile prin care motorașul trebuia să verse apă caldă peste gheața carbonică. N-a funcționat, mi-am luat de o grijă și am continuat ritualul. Acum mă gândesc că trebuia pur și simplu să mă opresc puțin, să răstorn gheața sub masă și să vărs apă peste ea. Fumul nu ar fi ieșit prin craniu, dar efectul de fum ar fi fost foarte bun. Și nici păpușa surpriză nu a funcționat. Am uitat să apăs butonul ON. Păpușa trebuia să funcționeze când se dă foc la cruce, ea este instalată în spatele spectatorilor și era surpriză pentru că la un moment dat trebuia să scoată niște sunete înfiorătoare și să aprindă ochii roșii. Asta i-ar fi un înfiorat pe spectatori. Dar desigur nu puteam să zic, stați un pic, aprind păpușa, că păpușa trebuie să vă sperie. În spate sus era instalat un spot de lumină ce îmi lumina cartea și dădea un efect frumos de background, cu un pic de albastru. Dar trebuia totuși să fie un pic mai slab. Luminile, motorașul, ventilatorul, păpușa și altele erau toate conduse din Biblie și din cruce. Toate aveau câte un ESP8266 conectat la Wi-Fi și un mic rele. Absolut excepțional acest ESP8266, chiar vă-l recomand. Mic, econom și util. Simplu, stinge, aprinde releul când primești semnalul UDP prin Wi-Fi. Toate aceste scheme și biblioteci și module pentru ESP sunt încărcate pe site-ul Religia Sataniste și oricine poate să le folosească, chiar și concurenții noștri de la Religia Ortodoxă. Pentru a trimite semnalul UDP, Biblia are 12 butoane, fiecare cu funcția sa. Preview Song, Next Song, volum mai puternic, volum mai încet, Start, Stop, Stereo, păpușa, lumânări, fum și tot așa. Aceleași funcții sunt pe butoanele de pe cruce, doar că acolo sunt doar 4 butoane. Și mai multe ar fi fost greu de folosit când nu te uiți la cruce. Crucea, în schimb, are două regimuri. Regimul 1, butonul de sus play, cel de jos stop, stânga preview song, dreapta next song. Dacă apeși rapid dublu click pe butonul stop, crucea va trece în regimul 2 și se va prinde un beculeț LED de pe cruce care îți va arăta că suntem în regimul 2. În regimul 2, butonul de sus stereo, butonul din stânga prev, butonul din dreapta next, butonul de jos, un efect special, crucea era cu LED-uri pe împrejur. Doar că nu am folosit-o, mă temeam că nu e încărcat de ajuns acumulatorul și de asta nu l-am folosit. Necătând la foarte multe greșeli, show-ul a ieșit excelent. Le-a plăcut foarte mult tuturor spectatorilor. După ritual, dintr-un dublu și câteva inserturi, am filmat și clipul, care a ieșit de asemenea foarte bine. Întreabă-i pe toți, îți va spune oricine, sfârșitul e aproape, potopul iar vine. Întreabă-i pe preoți, le ascultă cuvântul, asta-i satana, conduce pământul, voi cavuri umplute cu vechi putregai. Acum, analizând acest lucru imens, mă înspăimânt. Cât timp și câți neuroni pierduți pentru acest show. Cine, în afară de un nebun insistent, ar fi reușit să-l facă?
dar am reușit și am fost foarte bucuros că mult m-a ajutat matușca Cornelia, a pregătit o masă pentru invitați, a pregătit costumele, m-a ajutat multe alte detalii. Un mare mulțumesc, matușca Cornelia. Și chiar dacă am fost amendat de procurorii lui Dodon, pentru că cică am făcut lucruri care pun în pericol statalitatea Republicii Moldova, că am dat foc la o păpușă, despre aceste aberații puteți ști de asemenea pe site-ul atei.ro. Chiar de-am plătit o amendă de 2000 de lei, oricum nu regret lucrul făcut. A fost făcut pentru a fi apreciat la justa valoare de către spectatori. Și sper spectatorii să mai privească odată și să aprecieze și textul, și vocea, dar și show-ul. Cât despre blestemul lui Dodon, unii spun că n-a ieșit pentru că vrăjitoarele nu au strigat toate cuvintele care le veneau în minte atunci când înfigeau păpușa cu apă. Alții zic că blestemul a mers cu succes, altfel Dodon nu pierdea puterea în stat. Vor urma și alte ritualuri satanice, poate nu chiar atât de mari, așa că abonați-vă la canalul de YouTube al cultului Religia Satanistă și urmăriți-le pe pagina de Facebook. La revedere! Să vă aibă satanul în paza sa! 4 ani.